un foc de tabără. Este seara și suntem la mare, așa că mergem până la el și o să dureze 10 milioane de ani. Bine, glumesc, nu chiar 10 milioane, dar până ajungem durează ceva, așa că o să... Nu se mai vede nimic la mine, adică eu nu sunt pe aici. Ok, o să vă arăt doar asta și e muzica pe fundal. Era să pic undeva. Aici e nisipul. Încolo e ce cameraman, bravo, ok. O să așteptăm. Aici sunt niște pietre. Mamă, câtă lume e pe acolo. Că ceva pe pietră. Ai, unde? Vei, nu mai lume. Okay. Ziceam și eu, nu știu, ok. Cum zice cameramanul, dar focul acela durează 10 ani. Ziceți mie cineva unde e? Se aude muzică pe fundal și mi-au copyright. Sau copyright, că nici cum... Copyright. E bine. Uitați fumul cu mine și luminile pe cer. La. Hai, cameraman, ce faci? Bine, mâine. Cameraman, dansează, hai. Hai că mai avem încă, se simte de aici. Hai că mai avem încă, se simte de aici, mă, ce? Nu, hai să facem Nu, hai să facem... Ok. Nu, hai să facem parcurs, mă. Ce să faci parcurs pe aici? N-ai pe unde viața. Și știu că vedeți nisipul, dar sunt oameni, așa că nu pot să... Arăt că poate loc cu luminița. Mă auziți doar. Gata. Nicăieri. Îmi zice mie cineva unde suntem? Sau unde luăm? Pe plajă. Pe plajă știu. Aici e podul. Da. Ne-am oprit puțin. Revenim după ce continuăm să înaintăm. Bun, și acum înaintăm, așa că haideți să mergem la foculeț. E pe acolo, pe undeva. Na. Știu că nu vedeți nimic, dar se vede podul. Hai să vedem marea. Poate se duce camera. Ar fi nasol. Da, minunat, se vede toată marea. Hai că da. Asta e lac, nu mare. Aici e lacul. Nu se vede nimic. De ce nu se vede lacul și marea? E neagră. Neagră. Da, hai la focul de tabără. Revenim după ce suntem aproape de focul de tabără. Uite, acutează de lampion, că nu bătea. Încă nu am ajuns la foc și nici nu suntem aproape de el, dar am zis să filmăm, că na, ce să mai. Da, deci focul acela durează un video întreg de Minecraft. Filmăm de 3 minute. Ăsta deja era Minecraft, acum cred că căutam satul sau făceam un pickaxe, căutam Myra, nici nu știu. Aici e scena. Ce-a fost sunetul ăsta? Aici am fost noi azi. Sau ieri. Nu, ieri. Vlogurile de la mare vor apărea când nu mai suntem la mare. Bine, glumesc, vor apărea mâine. Sau când vedeți voi video-ul ăsta, e deja cel mai probabil pe canal, așa că like. Bine, normal că e pe canal, ca de unde vedeți videourile? De pe privat? N-are niciun sens. Se aude muzica pe fundal. De ce azi am drumul la muzică acum? Câte minute sunt? 3 minute 58. Cu minutele astea 4 minute. Cu minutele astea deja eram în Minecraft și făceam un video și deja eram la copaci? La ce era? Căutam un sat deja, să-mi caut ce face o mașină aici, în primul rând. E VIP. E VIP-ul. O să pun eu o muzică chiar acum pe fundal să nu-mi iau copyright. Sper că m-am auzit de la muzică. Am pus-o mai încet așa, dar tot se aude muzica asta pe fundal. Ce-a fost asta? La. Uitați focul de tabără. Ajungem mâine la el. Da, pe drum. Are dreptate cameraman. Pe drum. Suntem pe drum la foc. Mai avem foarte puțin. Sper că m-a auzit de la toată gălăgia aceasta. Mică. Sau mare, nici nu. Cameraman, ai pe aici că e lume. E lume. Hai pe aici.
în 10 ore. Hai că da, dacă eu filmăm de 5 minute deja. De 5 minute filmăm deja. Deja eram la Iron Golem acum pe Minecraft. Like. Da, hai că eram la Iron Golem dacă e. Se văd oamenii, băi. Am acoperit camera. Știu că se aude muzică pe fundal, merge și o piesă. Galaxy, Galaxy. Galaxy, Galaxy, it. Ok, nu facem mai piesă. În sfârșit ajungem și noi după 1, 2, 3, 5 minute, da. 1, 2, 3, 4, ce am mai numărat? Ajungem la focul de tabără. Ajungem la focul de tabără. Ajungem la focul de tabără. Zici că e vulcan, tan, tan. Am mers o piesă acum. Și uite cum vin sticlele de bere. Bă. Asta era din altă piesă, din piesa VTM. Adică viața mea și așa mai departe. O să pun chiar acum bitul de la Silent X Andrei, adică bitul acesta. Legs One. Ci, like Răzvan. Like Răzvan. Uitați focul. Și cât e bitul pe fundal. Merge să cântăm în piesă. Oleu, vin particulele de bere. De fum. De bere. Deci că e vulcan. Efectiv e gălăgie pe fundal. S-a dat petrecere aici. Am ajuns oficial. Oamenii mei pe plajă. Hai cameraman mai aproape. Nu pot să cred că am prins asta pe filmare. Hai la foc. Mama mia, ce e aici? Bă, particulele. Hai de noi. Mamă, m-a spart făcuța. Hai, cameraman, vine și tu. Ai umplut de particule pe aici. Mamă, vine căldura de aici. Hai, cameraman. Uitați-i pe cameraman, gen. Star tricou. Pânzele. Să vină bitul de la Maceta. Bitul de la Maceta este chiar acum aici. Și ce e ăsta? Cameraman, hai și tu mai aproape. Cameraman? Ok. Cam acesta a fost videoul. Sper că v-a plăcut și dacă v-a plăcut,